Da, poezia, virusul, pandemie. Te rog să pleci din România, căci ai făcut o tare pustie, dispar pandemie. De ce nu ne infectăm și cu iubire? De ce votăm pe mortăciune? Cum de nu ținem la fericire? Ura e soră cu moartea, pismă duce noaptea, păcatul ne face soartea, viața arată ca broască. Hai să fim tari! Să fim gospodari, oameni mari, să nu fim țânțari, nici armăsare, sau niște golani, că viața e scurtă, trebuie trăită la maxim, frățică. Minciunea asta nu trebuie lăsată să intre în casă, să o punem la masă, căci aduce dezbinare și multă întristare. Pandemie, nu ești o minune, ești o falsă minune, ești o vâltoare cu spume. Te rog, Doamne, aceasta e o rugăciune. Transformă-mi ea Românie dintr-o mare pandemie, fă o armonie. Din această gălăgie, fă o minune. Nu pentru mine, ci pentru lume. Cu a ta infinită iubire, adu pace și bucurie. Doamne, îți mulțumesc că mă trezesc. Ajută-mă să iubesc tot ce ceresc și nu ce-i pământesc. De ce să nu votăm familia, căci numai ea, doar ea, ne aduce bucuria și mântuirea? De ce alegem moartea și nu viața? Fiecare vine pe lume din a lui Dumnezeu, iubire. Se naște într-o familie, trăiește puțin și apoi moare, dar se întoarce înapoi la soare. Bagă la cap copcile, că te arde. Mobilează-ți măsarda, aprinde-ți lampa, pune-ți vaza, mănâncă-ți varza și nu-ți bie viața. În ceai toarnă-ți gheața. Hai, rade-ți mustața, începe-ți dimineața cu gândul la Dumnezeu. Hai, fii un leu, ce sperie acest virus rău. Doar iubirea învinge mereu. Și în încheiere, nu mai beți bere. Dă-ți a ta avere, fă-ți o plăcere, ca să nu mai mori. Ci bea apă de izvor, ca să nu mai mori. Izvorul e Hristos, apă cu folos. Nu din ea adu de jos, cel puturos de jegos, ci din raiul frumos, ăsta-i Dumnezeul nostru, prietenul gelos. Pleacă pandemie din țara mea, Românie. Nu mai avem loc pentru tine. Ai auzit bine? Fugi, pandemie. Ascunde-te de mine. Fă-te păpădie. Paștele de nemurire, Hristos azi învie. Hai și noi, dulcea măruie, țara mea, Românie. Ești o pandemie, dar boala se cheamă iubire. Noapte bună, mers pe lună. Astăzi 18-19 aprilie 2020, suntem oameni reci.